îi dăm cuvântul Părintelui Arhimandrit Cristofor, starețul Mănăstirii Sfântul Ioan Botezătorul din Poiana Brașov. După cum știți, Părintele Cristofor a fost un apropiat al Părintelui Ghelasie. M-am bucurat și cunoscându-l pe Părintele de mai mulți ani, mai ales din perioada în care a fost stareț la Piatra Scrisă, în județul Caraș. Și mă bucur să ne reîntâlnim Părintele Cristofor în radul acestui coloquiu. Vă rugăm, aveți cuvânt. Mi-am intitulat expunerea Prevederea gândurilor, condiție absolut obligatorie pentru o rugăciune curată. Părinte, vă rog să vorbiți un pic mai tare. Deci, este formă de întrebare titlul acestei expuneri și nu o să vă dau răspuns de la sfârșit ca să urmăriți până la sfârșit și să nu mă știți. Tot omul care se roagă știe cât de greu este să o facă atent, fără răspândire. Într-un fel e normal. Astăzi el este supus unei avalanșe de știri haotice și negative, iar în această avalanșă încetează mintea, obișnuită cu asatul informațiilor și stimulilor, se găsește în fața unei situații noi, pentru care nu e pregătită. O comparație între statul la rugăciune și privitul la televizor e cât se poate de concludentă. Pe cât de greu stă omul neîmprăștiat la rugăciune, pe atât de fascinat stă el nemișcat la televizor. El este fizic acolo, aparent liniștit și concentrat, dar mintea sa e bombardată cu stimul. Tăieturile de plan, rotinile camerei de luat vederi, mișcările rapide, comodele bruște, provoacă o menținere forțată a atenției asupra ecranului, fapt ce aduce o epuizare nervoasă. Treptat, omul devine incapabil să se concentreze în timp îndelungat și de aceea nu mai poate sta să privească un singur program la televizor, ci le tot schimbă și de asemenea el nici pe internet nu mai poate să stea mult timp să urmărească o anumită temă și navighează, adică trece de la una la alta. Prin urmare, monotona rugăciune nu-l mai poate nici de cum capta pe omul contemporan. Se împlinește poate aici prorocia Avei Sirion din Pateric, care se referă la călări, dar care poate fi extinsă la întreaga umanitate. Și anume că cei din ultima generație nu vor reuși să facă nimic din ceea ce au făcut generațiile de dinainte, dar vor fi foarte încercați. Iar cei care atunci vor fi găsiți vrednici vor fi mai presus decât primii. În cazul acesta al menținerii atenției în rugăciune, suntem foarte departe de ceea ce au făcut cei de dinainte, tocmai fiindcă suntem bruiați continuu de știri. De aceea acum este nevoie de o tărie supraomenească de a învinge toate aceste energii produse de om, dar potrivnice mântuirii lui. Sfinții însă ne încurajează să stărim în chemarea lui Dumnezeu și El ne lasă. Rămâne întrebarea cum de s-a ajuns aici, ca imensa majoritate oamenilor să nu mai fie în stare să zică o rugăciune adunată, adică să fie cum se cuvine în fața celui prea înalt. Răspunsul trebuie să facă referire chiar la începuturile umanității. Atunci, Domnul Dumnezeu, citesc, l-a luat pe omul pe care îl zidise și l-a pus în rai ca să lucreze și să-l păzească. Dincolo de interpretarea comună care s-a dat acestui verset, unii dintre Sfinți Părinți l-au interpretat ca referindu-se la raiul lăuntric,
care trebuia lucrat prin ascultarea poruncilor și prin rugăciune, dar și păzit, fiindcă exista un vrăjmaș care îl trudea. Omul însă n-a fost atent la acest avertisment, n-a avut trezvia necesară, a stat de vorbă cu diavolul care i-a întunecat mintea și de aceea a căzut. A urmat, ne spune Scriptura, pedeapsa lui Dumnezeu care a spus cu moarte veți muri. Și unii dintre scriitorii bisericești de demult interpretează aceste cuvinte ca referință la moartea sufletului, fiindcă nici Adam, nici Eva n-au murit de loc, dar, de fapt, sufletul lor s-a ascuns în materie, a orbit și și-a pierdut capacitatea de a mai vorbi cu Dumnezeu. Și de atunci, mintea a ieșit în față, asumându-și rolul de conducător al omului. Așa ne spune Părintele Ghelascu. Deci noi nu ne mai conducem după suflet, partea aceea spirituală, condusă direct de Dumnezeu, și după aceea ce raționăm noi și credem noi că este bine. Aici doresc să fac unele precizări referitoare la ceea ce înțelegem noi prin suflet și prin minte. După învățătura unanim acceptată a Bisericii, omul este dicotomie, suflet și trup. Dar ce înțelegem noi prin acestea? Au și ele la rândul lor diferite fete sau lacuri? Trupul este complet lipsit de raționalitate? Nu s-ar numi un punct de vedere comun. Sufletul a fost uneori numit duh, alteori inimă, iar trupul a fost identificat uneori cu corpul fizic. Partea superioară a sufletului a fost numită minte, alteori sufletul a fost împărțit în două. Latura irațională, după împărțită la rândul ei partea irascibilă, cea poftitoare, cea volitivă, latura rațională. Prezentăm acum opinia Părintelui Ghelascu. După principiul o lumină în trei străluciri, fiecăreia din cele două părți constitutive ale persoanei revin trei lacuri. Părintele Ghelascu a numit permanențele treinice ale sufletului, eu conștiință, duh ființă și spirit sine, iar permanențele treinice ale trupului, minte, simțire și masă fizică. Legătura dintre suflet și trup este asemănătoare cu cea dintre ființa divină și havul său. Deci, Părintele Ghelascu a avut tupeul, să-i zicem așa între ghilimele, să se contrazică cu Sfinții de demult, care considerau că mintea este partea cea mai subtilă a omului. Părintele Ghelascu, bazându-se pe experiență mistică și nu pe teorie, consideră că mintea face parte din latura aceea pe care majoritatea o numesc trup. Și de ce a făcut lucrul acesta? Fiindcă citim în cărțile scrise că el se ruga, atât el cât și cei de la care a învățat să se roage, și atunci, la un moment dat, mintea tăcea. Deci mintea nu mai simțea nevoia să gândească. Intra într-o altă stare, o stare care este, propriu zis, găsirea, descoperirea sufletului. Și de aceea considera că nu mintea este cea mai subtilă parte a persoanei umane, ci sufletul. Iar ceea ce spun mulți dintre sfinți referitoare la rolul conducător al minții, se referă de fapt la conștiința de suflet. Așadar, după această concepție,
Mintea este o energie rațională, subtilă, conducătoare a întregului trup. Părintele s-a bazat foarte mult pe ceea ce știm despre persoana lui Dumnezeu. Ființă întregi în persoane cu energii. Harul divin mai este numit și energii divine și rațiuni divine. Și atunci și latura aceasta pe care noi în genere o numim trup este de fapt tot un fel de energie care pornește de la forme condensate, care sunt corpul fizic propriu-zis, și ajunge la formele cele mai subtile, care sunt ale minții. Și tot de aceea a numit Părintele nu doar pur și simplu minte, simțire și corp, ci a făcut alăturări care nu ni se par ciudate. Le-a zis minte, minte, simțire și minte, corp fizic. Vrând să arate că, de fapt, toate părțile constitutive ale trupului nostru au raționalitatea lor, asemenea rațiunilor divine care impregnează tot cosmosul. Metoda eficace de rugăciune se bazează pe acest rol conducător al minții care adună tot trupul afectat de păcat la poarta inimii, unde își plânge decăderea. Acolo Domnul Iisus, chemat cu tânguire multă, se va atinge de el și îl va tămădui. Șansa noastră constă în faptul că însuși Dumnezeu face însănătoșirea. Nouă ne-ar fi imposibil să ne autovindecăm, că odată cu neascultarea în grai, părțile componente ale persoanei noastre, despre care tocmai v-am spus, au început să se războiască între ele. În noi este un permanent război între ceea ce gândim, ceea ce simțim, ceea ce ni se întâmplă cu corpul nostru. Și în fiecare celulă s-au întipărit de cursul secolelor și mileniilor informații false. Avem milioane de celule, deci milioane de confuzii și erori, milioane de conflicte care trebuie aduse la pace. Și cine poate aduce această pace decât Domnul? Și o face și noi putem găsi această pace fiindcă știm numele. El a spus la un moment dat, o găsim în Psalm, dar și în alte locuri, voi spune fraților mei numele tău. Deci numele Domnului are o putere extraordinară. Numele Lui, practic, El este ascuns. Prin numele Lui, noi avem acces chiar la Dumnezeu. Și de aceea noi putem primi vindecare. Rostind mereu numele de Iisus, care este numele Lui Dumnezeu revelat nouă, acționează de fapt chiar El și vine la noi. Și atunci și noi ne putem însănătoși, așa cum foarte frumos spunea Părintele Ghelaste, făcea o comparație cu paraliticul pe care l-am vindecat Sfântul Apostol Petru, cândva paralitic care era la poarta templului, numită și cea frumoasă, și pe care l-a vindecat în numele Lui Iisus Hristos. Deci iarăși este aceea chemare a numelui care aduce propriu-zis vindecare. Iar Părintele Ghelasie susține că nu doar corpul fizic se poate vindeca prin această invocare stăruitoare a lui Dumnezeu, ci tot ceea ce este om și suflet. Și atunci el este capabil să comunice din nou cu Dumnezeu. Numai că problema este cum să descoperim noi modul propriu de a pune acest nume. Fiindcă atunci când îl vom descoperi, după eforturi mai îndelungate de regulă, doar atunci începem să intrăm în mistica eficace.
Și atunci acest nume devine și pentru noi o realitate vie, care copleșește mintea și sufletul și noi nu mai spunem rugăciunea lui Iisus așa în mod mecanic, stereotip, fiindcă practic noi l-am descoperit pe Dumnezeu. Lupta aceasta este însă îndelungată. Și mintea a fost afectată de săgețile căderii și este lovită mult de săgețile diavolului. Scria Sfântul Maxim Mărturisitorul că războiul dracilor împotriva noastră prin gânduri e mai cumplit ca războiul cel prin lucruri. Și de aceea isihastul nu se mai roagă cu mintea, fiindcă este fărâmițată și afectată de memoriile subconștientului, adică acelor adauguri false pe care le moștenim în urma căderii, și se roagă sărind peste minte. Și Părintele Ghelasie făceau referire la misticile necreștine, despre care au vorbit și cei de dinaintea mea, care scot mintea din creier prin meditație. Dar meditația este tot o formă de activitate mentală, chiar dacă mai subtilă, dar care nu oprește mintea din mișcarea ei. Iar singurul mod prin care mintea se odihnește și se întoarce este de a se întoarce în suflet, de unde este originea. Și atunci se întâmplă că și creierul se odihnește, un creier care este supra-solicitat, mai ales în zilele noastre de eforturi mentale. Și înseamnă că metoda aceasta isihastă de rugăciune are și valoare terapeutică. Părintele făcea des referire la modul în care noi putem să ne vindecăm. Și iată că o face, știe cum să pună problema ca să avem încredere că și să fim stimulați să ne rugăm cu rugăciunea lui Iisus, fiindcă iată că ni se odihnește și creierul. Până ajunge aici, creierul se odihnește prin somn. Dar, dacă ajung la izihie, nu mai are nevoie de atâtea ore de somn și astfel se explică de ce în viețile multor sfinți ni se spune cât de puțin dormeau ei și ce nevoințe supraomenești făceau ei. Pur și simplu rugăciunea înlocuia nevoia de somn. Mintea coborâtă în inimă se odihnește în mișcările sufletului, dar nu se golește până la neant, așa cum pune spiritualitatea indiană, ci se umple de cele ale sufletului. Și acest viu spiritual o supraactivează într-o odihnă dincolo de ea și o transfigurează. Deci atunci când omul își aduce mintea în suflet, aceasta se schimbă. Dar, ca să ajungă acolo, ea trebuie să tacă, să se smerească, să îngenuncheze, să plângă. Să fie asemenea fiului risipitor și desfrânat, care se întoarce acasă cu pocăință. Iată o comparație frumoasă între ceea ce se întâmplă cu mintea și cu sufletul, cu parabola cunoscută din Evanghelie. Scriptura ne spune că fericit este acela care va lovi pruncii Babilonului de piatră. Este un verset din Psalm. Și acest verset a fost interpretat de Sfinții Părinți, ca referindu-se la primele gânduri rele născute în minte, ce trebuie lovite de piatra Hristos. Altfel, cine citește fără să știe despre ce e vorba, ajunge să creadă că Dumnezeu ne îndeamnă să facem drum cu ucidere. Dar înseamnă să aplici cuvântul
litera ucidei articolul de viață. Iar isihastul face acest lucru, nu bazându-se pe puterile lui, ci pe invocarea stăruitoare a Domnului. De fapt, isihastul nu se luptă cu gândurile, cel puțin în varianta autohtonă experimentată de Părintele Ghelasă, ci sare peste ele, le lasă în col, înlocuindu-le cu cuvintele sfinte ale rugăciunii și în primul rând cu numele Domnului Iisus. Ne spune și un sfânt mai demult, Filotei Sinaitul, că pomenirea bucuroasă a lui Dumnezeu, adică a lui Iisus, obișnuiește să împrăștie cu iuțime toate grășile gândurilor, înțelesurile, cuvintele, nălucirile, chipurile întunecoase. Iată însă că un părinte din Pateric, Ama Pime, ne-a lăsat următorul cuvânt. Pentru a ne mântui nu avem nevoie de nimic decât de o minte trează. Deci are și accentul acesta pus pe minte. Însă mai avem noi puterea celor din vechime de a ne supraveghea neîncetat gândurile? Părintele de multe ori ne spunea că noi, cei de astăzi, suntem slăbănogiți și că avem creier de chimical. Și în aceste cuvinte, în aceste condiții, care este puterea noastră de a ne mai lupta cu gândurile. Și o altă întrebare, la care cred că am dat un răspuns, cei de mult înțelegeau altceva prin minte. Oricum ar sta lucrurile, tradiția isihastă, autohtonă, dezvăluită de nevoitorul de la Frăsinei, ne învață cum să ne mântuim fără a mai trece prin proba de foc a pazei gândurilor. 1. În viața de zi cu zi să nu mai folosim cuvinte rele, căci acestea atrag și gânduri pătimașe. Este acea prevalență a cuvântului înaintea gândurilor. Cum spunea un părinte de dinainte, sunt acei logoi divini, adică cuvinte divine, și după ele, după aceste cuvinte, nu întâmplător li se spune cuvinte, vor urma și gândurile. Așadar, dacă ne supraveghem vorbirea, și în întâmplător iarăși, Domnul Iisus a fost numit și Logosul, adică tot cuvântul, atunci se vor potoli și gândurile. 2. Să participăm la slujbele bisericești cât mai des, căci acolo se folosesc cuvinte sacre, care ne vor odihni mentalul nostru fărâmițat. 3. Să practicăm cât mai mult rugăciunea lui Iisus, care are ca efect aducerea în inimă, care este fereastra către suflet, a minții, care are sediul în creier, a simțirii, care are sediul în inimă, și a forței organice, care are sediul în umbilic. Acolo Domnul nostru va veni sufletul amorțit și se vor împăca toate. Altfel spus, mintea Eva se va întoarce în pieptul sufletului Adam. Să mai menționăm câteva lucruri importante pentru practică. Concentrarea minții pe cuvintele rugăciunii trebuie făcută la început, la baza gândului, nu în inimă, pentru a evita pericolul ca mintea neliniștită să bruieze cu mișcările ei întâlnirea cu sufletul și cu Dumnezeu. E periculos să aduci în inimă, care este poarta către suflet, gândurile tale nedesăvârșite, chiar rele, pătimașe. 2. Primele cuvinte ale rugăciunii Doamnei Iisuse să se facă cu inspirația adâncă, iar celelalte, miluiește-mă pe mine păcătosul pe expirație. Respirația profundă înseamnă hrănirea cu oxigen, care este viul energetic al naturii, ceea ce are ca efect scăderea nevoii de a consuma multă hrană. Deci, din nou, o referire la viața noastră, de gen biologică, cel care se roagă mult, mănâncă puțin. Se hrănește altfel
cu cele ale naturii. Și 3. Pentru a ajunge la anumite rezultate, nu este însă suficientă rugăciunea minții. Mai trebuie și pocăință, adică oprirea sentimentelor negative și înlocuirea lor cu iubirea și închinăciunea față de Dumnezeu. De asemenea, este important postul, care purifică trupul, făcând aliat, nu dușman al minții și simțirii. Părintele Ghelas a mers întotdeauna pe ideea de a face trăini din toate cele. Deși aici se vede cum trebuie acționat în mod întreit. Și mintea trebuie smerită și inima trebuie curățată de sentimente urâte și corpul trebuie purificat prin post. În concluzie, Părintele Ghelasie nu doar că ne adresează un îndemn stăruitor la rugăciune, dar ne și descifrează mecanismele subtile care o însoțesc. Cei din vechime puneau mare preț pe ascultare, iar cel care dorea să se angajeze pe drumul mântuirii se punea sub conducerea unui bătrân încercat care îl ghida și supraveghea, începătorul fiind sfătuit să-și taie total voia. Omul contemporan însă, care este mai informat, dar și mai orgolios, nu mai acceptă să pornească pe un drum atât de greu, cum este cel al rugăciunii lui Iisus, fără să știe ce l-așteaptă, fără să înțeleagă cât de cât care este mecanismul care se petrece acolo, în el. Iar pentru un astfel de om contemporan sau recent, lămurile Avei Gelasie, pe care le găsim în cărțile